Bravo, bravo, Bianca! Vă opriți, că nu vreau să ascultă numele meu. Bun? Așa e numele ei? Mă duce mintea la condus. Nu Păi mai ia să bine. vezi tu că Bianca... Nu, cred că Bianca a carnut înainte ca noi. Da? Asta crezi tu? Da. Și cred că ea o să mă andeze mașina. Când acum aș fi mai mare. Dar în locul lunașul. Îmi spune, hai. Abăunașul, Nu. gata, Biancuța Trece conduce. Biancuța la volan. Nu-i corect. Păi și tu, Flori, și tu ai mers condus. frumos. Și eu am condus, și mami. Dar dacă eu să ne vadă, bună, o să-i zic pe nașul că a făcut și Bianca. De ce nașul? Tu și cine țin eu mai mult? Dar Biancuța că e aia mai mica mea. Ulu, cu stata Mai zice nașul la telefon tot acolo, zice, gărgărița mea. Bianca e interașul tău. Ia uite-te și tu, bravo, Bi. N-ai cartofi în spate, cum spui tu, Bianca. Oh! Și chiar că știe. Wow! Fac